Evoluție. Noi credem că evoluția e despre simplificarea vieții. Să luăm muzica, de exemplu. Cum s-a simplificat? Păi acum 100.000 de ani era destul de greu să cânți. Tobe? Mergi în pădure, caută trunchiuri, curăță trunchiuri, fă bâtă, duce îmbuștenii în sat. 5 tobe. Caută și pietre, cară pietre, lovim pietre una de alta. Avem alte tobe. Dar ne trebuie și melodie. Instrumente de suflat? Fugi după mistreț, vânează animalul, mănâncă animalul, clic pe os, ia os, facem găuri, sperăm să scoată un sunet. Avem fluier. Mai facem 10. Avem nai. Fugi după elefant, prinde elefantul. Stai, avem mici probleme. Fuge altcineva după elefant, ia fildeș, suflă. Nu pare prea simplu. Noroc că oamenii au vrut să se bucure de muzică mai ușor, așa că instrumentele și gadgeturile i-au ascultat și au evoluat, tocmai ca să le facă viața mai ușoară. Povestea computerelor e similară. La început, trebuia să cunoști pe cineva de la NASA pentru a face chiar și operații simple. Însă oamenii au vrut ca PC-ul lor să fie mai simplu și mai ușor de utilizat. Și noi i-am ascultat. Vă prezentăm Windows 7. Pe scurt, cel mai simplu Windows din toate timpurile. Mai puțin efort, mai puține clicuri, mai puține bătăi de cap. Mai mult timp să faci lucrurile care te interesează, lucrurile care îți plac. Povestea Windows 7 este despre oameni și simplitate. Windows 7. PC-ul? Nimic mai simplu.